plecăm în safari, trebuie să apară mașina imediat. Azi noaptea a plouat foarte tare, prima ploaie tropicală. Cred că vreo două ore luat cu veleta. Și e foarte mare umiditate. Da, ne bucurăm că s-a oprit ploaia, că altfel era complicat cu safariul. Nici ne-am intrat în parc și deja am văzut un mistret, un păun, un cocoș, mulți iepuri și cam atât. Mai jos la intrare în parc? Sunt niște caprioare în față, nu știu dacă le vedeți. Bambi. Nu fug, sunt obișnuite cu oamenii. Da, da. Uite, se uită la noi. Acum se vede. Încolo. Ai văzut Bambi? Da. Mamă, câte păsări diferite. Al doilea mistreț. A plecat, a plecat. Asta e Pumba. Zice că astea sunt urme de leopard. Sunt foarte multe caprioare acolo în față. Sunt 5. 6. Mai multe.
Ah mais ils sont trop bien. Mais il y en a un, il est en Ăștia train de sunt faire bivani de apă. Oh, dar se scufundă aproape de tot. Unde le vezi coarnele? Complet. En fait, c'est peut-être pas mal le petit animal là plus tard. Tu passes ta journée dans la flotte. Bun. Asta e special la pozat. Temasculul. Păunița nu e așa de colorată. Wow! Zici că efectiv își face numărul. Tot ochii sunt pe el. Deci am mai și merg că mai putem să vedem ceva. La câte jeepuri trec. Deci o grămadă, cu zecile, cred. Dar probabil animalele deja sunt oarecum obișnuite. Sper să vedem și noi elefanți. Pentru că leopard nu prea am speranțe. Obiectivul lor principal asta e să găsească leopardul și se întâlnesc și își zic așa pe geam, dau din cap și atunci îți dai seama că nu l-a văzut nimeni până acum. Uite câte mașini sunt în față. Deci e ambuteiaj deja, da. Ce e aici? Bară la bară, pe autostradă. Da. De asta sunt atât de multe mașini adunate aici, că e un elefant. Mamă, pe și cum reușim și noi să-l vedem? E elefantul pus în mijlocul drumului. Și câte mașini mai vin din față. Hai cum reușim să-l vedem. Toată lumea s-a adunat la elefantul ăsta. Zici că e singurul din parc sau ce? Deci uitați-vă ce e aici. Mă merg că nu pleacă elefantul ăsta, săracul. Nu mă așteptam la așa ceva când am zis că plecăm în safari.
Dar măcar îl vedem și noi. Are fildeș. Nu vrea să te întoarcă cu fața. Doamne, ce e aici? Ei se anunță unii pe alții, că altfel nu-mi explic unde se adună toți în același loc, când găsesc câte un animal mare. Tot timpul se opresc așa și vorbesc pe geam care ce-au văzut. You see the white bird? Between white bird and the tree, just at the ground. on the grass? Yes. Ah, okay. Este un crocodil acolo la baza copacului din față. Nu e foarte bine camuflat. Da, adică nu mi-aș fi dat seama dacă nu zicea ghidul. Aș fi zis că e o piatră. Black and white bird. Mai e un crocodil în apă. Oare vine mai aproape? Yes. Crocodile swimming. Yes. Ah, yeah. Oh, wow. That sounds good. After being in fun. Oh, dar e lung. Vezi cât e de lung. Asta e micuț. Ce există și mai mare. Da, da. Dar e lung, are 1,5 metru, cred că. Asta sunt de 5, cred că. Nu joc aici, da? Am ajuns pe o plajă. Și aici am făcut pauză. Nu știam că avem o pauză în program. Credeam că nu o să ne dăm jos deloc din jeep. Din ce am citit e interzis să te dai jos. Dar aici e o plajă foarte mare și o stâncă acolo. E imensă plaja asta. Și facem pauză aici. Vă ziceam mai devreme că toți ghizii vor să vadă leopardul, pentru că în funcție de aia cred ei că obțin cel mai bun review. Leopardul e așa de special, să zic aici, pentru că e o specie endemică în Sri Lanka. Haideți să mergeți pe mașină, că zicea să nu stăm foarte mult. Așa au zis? Eu zic la ceilalți din grup să nu ne depărtăm foarte tare și să nu stăm foarte mult. Că nu... Eu l-am întrebat câte minute stăm aici, dar nu m-au auzit. Da? Vorbea cu alți ghizi. Ați văzut și voi cât sunt pe aici. Câți ghizi, câte jeepuri. Păi n-ai cel mai mare parc. Da, cel mai mare parc național din Sri Lanka. Și aici am înțeles că sunt cei mai mulți leoparzi pe suprafață. Și atunci e cel mai vizitat. Noi de asta am vrut să venim în Parcul Național Iala, pentru că ne-am gândit că dacă e un parc mai mare, atunci nu o să fie atâtea jeepuri pe metru pătrat. Că nu sunt la fel ca în altele. Da, am văzut niște videouri și în altele era și mai rău de atât. În altele Da. deja fac curse. Adică să depășesc și bagă viteză și merg unul după altul și, na, practic, pierzi din obiectiv. Da, și până la urmă trebuie să faci liniște, ei se opresc, nu știu ce vorbesc ei acolo în limba lor, vorbesc tare. Ce cald e aici. Dar în mașina nu e foarte cald. Mă așteptam să nu mai putem de cald. E curent tot timpul, e vânt și nu ți-e cald.
Uite cum stă nemișcat, vezi? Săracul ăsta vrea să treacă și nu poate de toate mașinile. La 2 metri de tine. E serios acum. De unde știi? Urechile. Ne-am întors la intrarea în parc. Și acolo în față sunt o grămadă de fluturi și când o să trecem o să zboare toți. O grămadă de fluturi albe am văzut. Ce mulți sunt! Stau așa pe jos și în momentul în care trece vreo mașină, zboară toți. Am ajuns la cazare de 10 minute. Da, deci am plecat dimineața la 4:30, a întârziat un pic șoferul, a 5 venit fără. pe la 5 fără și ne-am întors la 12:30. Da. Deci sunt 7 ore și jumătate. Doar Cu tot că, cu drum. da, cu tot cu drum. Asta voiam să zic că În faci... parc
În parc propriu zis câte ore? Păi am intrat la 6:30 și am ieșit pe la 11:30. 4:30, 5. E ok, Da, da. că alții stăteau 2 ore. Deci asta înseamnă safariul de jumătate de zi. Pentru Da. că există și safari de o zi întreagă, doar că asta vorbeam acum între noi, că nu cred că m-aș fi bucurat de un safari de o zi întreagă, pentru că la un moment dat deja efectiv tot așa faci. Da, e obositor, Nu e mai poți, obositor. obosești foarte tare, da. Și e foarte cald. După deja pe la 10:30, 11 era o căldură în mașină, chiar dacă mergea, dar mergea încet. Da, când merge încet e cald, doar când merge mai tare se simte răcoare. Da, și era cald deja și să filmezi așa până pe la 5:30, Nu cam așa cred că era. rezistam, Te plictisești, da. la un dat te plictisești, pentru că e mai mult o vânătoare de animale, în sensul că tot te plimbi, mergi după ele. Da, da. Ok, no hurry. Thank you. Pentru că am plecat la 4:30 dimineața, n-am luat micul dejun și acum ni se dă micul dejun la ora 12:30, e ok. Da, e chiar de treabă gazda. Așa, și aia ziceam că sunt foarte multe mașini, m-am și văzut Da, și e foarte greu să vezi leopard, adică numai dacă vrea el să-l vezi. da. Pentru că, na, una e să vezi elefantul care stă și mănâncă și se uită la tine, dar na, o felină nu prea iese când e gălăgie sau... Păi eu când am văzut cum era pe traseu, deja m-am și gândit că nu avem nicio șansă să-l vedem. Sunt care l-au văzut, chiar dacă erau multe mașini lângă altul, pentru că el la un dat poate trece dintr-o parte în alta, prin drum, sau e foarte multă gălăgie și fuge dintr-o parte... V-am mai zis, pentru ghizi ăsta e obiectivul lor principal, să vadă leopardul și dacă nu-l văd, cumva au impresia că nu e reușit safariul. Dacă n-ați văzut vlogul anterior, noi pentru un safari de jumătate de zi am dat $50 de persoană. Dacă luam unul de o zi întreagă, dădeam $70 de persoană. În banii ăștia intră și taxa de intrare în parc și taxa pentru jeep. Tot. Deci tot, da. Acum ce să zic, nu-mi pare rău că am mers, pentru că am văzut foarte multe animale, Da, așa pot să zic că am avut noroc, am văzut multe. tot aproape. Da, la afară de leopard am văzut toate animalele care erau așa pe listă, foarte multe păsări. Da, mă bucur că am văzut peisajul, că diferă vegetația. Da, sunt foarte multe lacuri întinse și doar cu nuferi, așa foarte mulți nuferi. Da, da. Sau lotuși, nu știu exact, nu știu să Păi fac totul diferența. specie de nufărie. Da, da. Diferă floarea și frunza. Din punctul meu de vedere, ar fi fost ok dacă la un moment dat se oprea într-un loc și stăm într-un loc jumătate de oră. Pentru că ai multe șanse să vezi animalele acolo. Da, dacă stai pe loc și faci liniște, e posibil să vezi Da. mai multe, da. Așa dacă tot te plimbi, motorul se aude. Ei au nu un vorbesc. traseu pe care trebuie să și-l facă și dacă Păi vezi nu, ei se animale... plimbă. Da, Se tot se tot plimbă. plimbă pe drumuri. Că la un moment dat știi că s-a dus pe o parte, după aceea s-a întors în același loc, după aia au plecat pe Da. același loc. Se tot întâlnesc și își zic Da. unii altora dacă au văzut ceva. Noi v-am mai zis, sunt foarte mulți ghizi. Da. Absolut, majoritatea oamenilor de aici se ocupă cu așa ceva. Și e greu să alegi unul, pentru că trebuie să tot citești review-uri, Foarte multă lume zice că dacă vin în Sri Lanka să vizitezi Iala, e un must. da, e ceva care nu trebuie ratat. Acum, da, poate fi de elefanți, sunt șanse mari să vezi și în altă parte, chiar pe drum, Da, și mai mulți. mai Sau- mulți la fel. Mai mulți, da, mai mulți iar găsești pe cam peste tot. Da, varani, sunt Da, și păsări, varani. poți să vezi cam peste tot. Leopardul Da, leopardul și ursul. Ursul și nu știu, bivolea de apă, dacă îi vezi așa. Da, mai vezi. Da. Mai vezi probabil, da. Era până la final mai popular pentru elefanți, udalave sau așa ceva. Da, laue, da. Doar că acolo am înțeles că e încă mai mare vânătoare, adică ei concurează șoferii și practic e și un fel de cursă și ar fi enervant, adică avea multe review-uri că acolo nu prea merită să mergi. Tot la fel ar fi costat, aproximativ, și multe review-uri ziceau că e așa o senzație ciudată de vânătoare după elefanți, cursă practic. Da, și dacă vă întrebați dacă e mai bine să iei tur privat sau e mai bine să iei tur cu mai multe persoane, eu sincer nu știu dacă ar fi avut rost să ne luăm tur privat. Pentru Singur că avantaj ai ar- doar 4 persoane în plus, pe lângă... Da. Am fost 6 de toți și era ok pentru că unul mai vedea ceva, Da, altul da. mai vedea altceva și... Da, păi da, mai mulți ochi. Da, mai mulți ochi, mai multe șanse să vezi animale, mai multe. Singur avantaj e că atunci când ești doar privat, Da. dacă e ghidul și șoferul, poate să interacționeze mai mult cu tine.
Da. Și mai e avantajul că nu mai pierzi timpul cu drumul. Decât dimineața noi când am mers, am mai luat pe cineva și am mai pierdut vreo jumătate de oră. Da, Poate am dat în parc un pic mai repede și mai multe șanse dimineața, la prima oră, să vezi animalele. Da, asta poate singurul minus, dar rest, nu, da, nu e niciun avantaj. Astea sunt părerile noastre și impresiile la cald, că e foarte cald. Da, cam asta e. Mi-a plăcut. Că am văzut și animale și vegetație, că noi nu ne uităm doar după animale, că na, fiind geograf, suntem interesați și de partea de vegetație, de... Și de peisaje, în Da, și de general. peisaj, da. Nu știu cât am reușit cu camera asta, care e destul de wide, să vă arătăm ceva. Sunt sigură că există păreri care cred că animalele sunt stresate și noi credem asta într-o oarecare măsură, Da, având în vedere cum erau toate mașinile acolo pe elefantul ăla săracul. În rest nu prea, că nu se dă nimeni jos din jeepuri, Da, nu ai voie jeepul să nu cobori. se abate de la drumuri, doar dacă se întâmplă să fie animalul pe drum, atunci îl vezi. Mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem data viitoare.